Salutare dragilor și bine v-am găsit! Plăcintele pe care le preparăm de obicei sunt limitate la brânză dulce sau sărată, dovleac sau mere. Deși sunt variante delicioase, aș vrea să vă arăt că se pot folosi și alte ingrediente, sățioase și savuroase, care fac dintr-o plăcintă o masă excelentă. Avem nevoie de următoarele. Ingrediente: o ceapă potrivită, un ardei gras roșu și unul verde, un ardei iute mare sau 2 mai mici, 4 căței mari de usturoi, 40 de ml ulei de măsline, 2 conserve năut boabe Bonduelle Vapeur de 310 g, 250 de g de cartofi fierți și curățați, 2 lingurițe cu vârf de boia dulce, o linguriță de piper negru măcinat, o linguriță de chimion, o linguriță de sare, sucul de la o lămâie mică, 50 de ml de apă, o legătură mare de pătrunjel sau 2 mai mici, un pachet de 400 de g de foi de plăcintă, preferabil proaspete, nu congelate, 150 de g de unt gras sau 110 g ulei amestecat cu 40 de g de apă. Opțional, un ou pentru uns. Mai întâi, pregătim legumele pentru umplutura. Tocăm mărunt ceapa. Eu am aici o ceapă roșie, dar se poate folosi și o ceapă obișnuită, fără probleme. Tocăm ardeiul gras, unul verde și unul roșu, pentru o diversitate de gust și culoare. Pregătim și ardeiul iute. Dacă nu aveți unul mare ca acesta, folosiți 2 mai mici. Scoatem semințele și vinișoarele din interior, apoi tăiem ardeiul cât de mărunt se poate. Tocăm și pătrunjelul. Se pot folosi inclusiv cozile dacă sunt tăiate mărunt. Zdrobim cartofii fierți cu o furculiță. Trebuie să obținem bucăți mai mari și nu un piure. Ingredientul principal în această rețetă este năutul. Eu folosesc 2 conserve de năut boabe Bonduelle Vapeur, a câte 310 g fiecare. Ele sunt gătite la aburi și ambalate în vid și conțin doar năut, apă și sare. Vărsăm conținutul într-o sită sau o strecurătoare și clătim sub jet de apă rece. Transferăm boabele într-un mic blender electric și le procesăm câteva secunde. Putem să pasăm și cu furculița dacă nu avem blender. Nu vrem să transformăm năutul într-o pastă, îl lăsăm bucăți mai mari ca să avem și puțină textură. Cam așa trebuie să arate. Punem o tigăie mai încăpătoare pe foc mediu, așteptăm să se încingă, apoi turnăm uleiul de măsline. Adăugăm ceapa și dăm focul mai mic. Putem pune și câteva linguri de apă ca să nu se călească, ci mai degrabă să fiarbă înnebușit. O lăsăm câteva minute până devine moale și sticloasă. Adăugăm ardeiul gras cu bulețe. Îl gătim și pe el 2 minute. Pregătim și ardeiul iute. Apoi punem usturoiul dat prin presă, năutul zdrobit, și cartofii. Gătim încă 2 minute, amestecând continuu, apoi stingem focul. Adăugăm condimentele: 2 lingurițe cu vârf de boia dulce, o linguriță de piper negru măcinat, o linguriță de chimion, a nu se confunda cu chimenul pentru că sunt 2 lucruri foarte diferite, și o linguriță de sare. Omogenizăm. După cum ați observat, am adăugat destul de multe condimente în mâncarea noastră. Ele sunt cheia reușitei atunci când gătim cu legume, așa că vă sfătuiesc să nu reduceți cantitatea lor și să nu omiteți niciunul dintre ele. Ba chiar din contră, mai puteți suplimenta cantitățile, deoarece gustul se va estompa în combinație cu foile de plăcintă. Adăugăm și zeama de la o lămâie mică
e indispensabilă pentru un gust echilibrat. Nu punem tot sucul odată totuși, gustăm și vedem dacă mai are nevoie de aciditate sau nu. La mine nu mai este nevoie și am adăugat aproximativ 60 de ml de suc. Adăugăm și pătrunjelul verde tocat din belșug. Ultimul ingredient este apă. Umplutura nu trebuie să fie prea uscată, ci mai degrabă moale. Eu am adăugat aici cam 50 de ml, dar poate fi nevoie de ceva mai mult sau mai puțin în funcție de ingredientele voastre. Dăm deoparte. Preîncălzim cuptorul la 170 de grade Celsius. Pentru cuptorul electric putem alege un program care dă căldură de jos plus ventilator. Topim untul gras. Eu folosesc acum unt gras sărat, dar și cel nesărat este foarte bun. Desfacem foile de plăcintă și le păstrăm pe masă sub un prosop puțin umed. Asta înseamnă că îl introducem în apă, dar apoi îl stoarcem cât se poate de bine. Pregătim și o tavă rotundă cu diametrul de 27 de centimetri, pe care o gresăm cu puțin unt topit. Luăm câte o foaie și pensulăm toată suprafața, atât pe față cât și pe spate, unt topit. Untul trebuie să fie bine amestecat, ca să folosim ambele faze, cea grasă și cea apoasă. Foile au nevoie și de ceva umiditate pentru a se hidrata, astfel devin puțin mai pliabile și nu rămân crude la copt. Acoperim cu încă o foaie pe care o tratăm în același mod. Punem un rând de umplutură în margine, pe latura cea mai lungă. Cantitatea de umplutură este în jur de 100-120 de grame. Apoi rulăm. Încolăcim fitilul obținut în formă de melc. Îl transferăm în mijlocul tăvii. Continuăm umplerea foilor de plăcintă. Dacă dorim să facem plăcinte de post, în loc de unt, folosim 110 g de ulei, amestecat bine cu 40 de grame de apă. Așezăm rulourile în tavă, în jurul primului melc deja făcut. Obținem astfel o plăcintă melc din ce în ce mai mare. La sfârșit, dacă a mai rămas unt, îl punem pe deasupra plăcintei. Total opțional, plăcinta se poate unge cu ou bătut pentru o față mai lucioasă și mai aurie. În special dacă dorim o variantă de post, omitem acest pas. Se dă la cuptorul preîncălzit timp de aproximativ o oră și 10 minute. Este necesar un timp mai îndelungat de gătire, altfel foile de plăcintă pot rămâne crude în interior. Dacă suprafața plăcintei se rumenește prea tare, se poate acoperi cu o bucată de folie de aluminiu. Așa arată când este gata, rumenă și apetisantă. Se poate servi simplă, cu murături, cu o salată de roșii. Așa arată și felia tăiată. Este crocantă la exterior, moale la interior și foarte gustoasă. Sper să încercați și voi, dragilor, această plăcintă cu legume sățioasă și savuroasă. Pe data viitoare! Numai bine!